Bună, bine v-am regăsit la acest episod. Azi o să ne jucăm Minecraft și știți deja jocul ăsta. De ieri am făcut aici o căsuță. Aici am pus crafty table. Și dacă mai vreți episoade de astea, nu uitați să apăsați pe butonul de like și cel de subscribe și să trimițeți pe ăsta, nu știu cum se zice, și na. Aici am spus ce avem. Hai să ne punem astea aici și să revenim la în tunelul nostru secret. Că mai știți de data trecută când am făcut e aici ceva. Aoleu, trebuie să pun torțe. Unde naiba am făcut? Că deși nu mai țin minte. Aici. Văd că nimeni nu m-a spus în comentarii și sunt foarte supărată pe voi. Dar nu-i nimic, lasă că trece. Așa arăt eu, de fapt. Hai mă, apăsați și voi pe butonașul de like, că la episodul anterior n-am strâns niciun like. Haide, te rog. Strângeți like-uri, să facem câte mai... Dacă strângem 4 like-uri, o să facem partea 3-a. Dacă nu, nu mai facem episoade cu Minecraft. Așa. Să mă liniștesc și eu. Bă, cum să știu? Bine că l-am spart. Doamne ferește. Unde-i să-l omor? Tu? Hai. Ok, aici, hai să punem aici și noi o ușă. Adică să strângem și noi acolo 5.000 de like-uri, v-am spus, și voi. Nu, dar ce sunt eu? Ok. Nu aici. Să punem o ușă. Ok. Și hai să ne ducem să omorâm niște oi. Mai este până urcăm. Așa. Ce doamne, s-o glitchuit jocul. Căul... Punem aici căulul.
tot căul care există pe lumea asta. Iarăși reclama asta pe bune. Dar te rog să știi, tu care te uiți la acest episod, nu uita să apăși pe butonașul de like și cel de subscribe. Dacă nu, o să vină cartochel la tine acasă. Ok, și... Reclamă, puțe ietășor din ară și puțe ietășor din ară. Și urăsc jocul ăsta. Dar pentru voi mă joc. Cred că mă ajunge căul. Nu știu ce să zic. Da, cred că mă ajunge. Plouăm, din păcate. Și hai să ne facem o cameră cu chesturi. Sau să ne facem sus? Hai, scrieți acum în comentarii. Unde vreți? Sus sau jos? Acum mă uit pe canal. Văd că nu ați văzut, deci voi. Așa că o să ne facem sus. Dacă nu spuneți în comentarii. Sau să ne facem jos. Hai că poate ziceți jos. Poate să uită copcilași la mine și nu știe să scrie și vă uitați la mine și voi poate spuneți că vreți jos. Sau nu știți să scrieți. Hai să ne facem aici. Că da, cred că nu pe aici. Că nu pe aici. Aici. Nu. Aici. Deci câte blocuri? Orice îmi trebuie. Da, du-te muscă. Da, nu mai puteți din păcate să săpăm în partea asta. Pentru că... Sau să facem în episodul a 3-lea de ăsta. Cum să zice? Dacă să strâng 4 like-uri măcar. Deci 4 like. Du-te, muscă puțită. Dacă să strâng și acolo măcar 4 like-uri, o să facem episodul în 3-lor. Dacă nu, îmi pare rău, dar nu fac. Dacă nu strângeți like-ușorul ăla. În sfârșit să terminăm și aici reclămuța.
Așa, oameni buni, și dacă mai... Dar du-te, puțită de muscă ce ești tu. Și dacă mai vreți episoade de astea, știți voi ce trebuie să faceți, să apăsați numai pe butonașul de like și cel de subscribe. Și azi numai o să facem o cameră cu chest. O să facem sau să facem, nu lasă. Deci, dacă să strâng partul like-uri, gata, ne jucăm jocul ăsta. Dacă nu mai ne jucăm niciun Roblox, nici Minecraft, nici nimic. Îmi șterg contul de Roblox. Mai bine nu fac ce... Fac mai bine camera cu gesturi. Să fac și eu aici binișor. Gesturi unde sunt? Așa, în sfârșit să terminăm și reclamă. O să facem aici o cameră cu gesturi. Facem o cameră cu gesturi. Camera cu gesturi. Și cu crafting table. Da, acolo n-am nimic. Du-te, muscă! Cam așa arată. Hai să punem și parchet. Parchet de... Glovo a ajuns și în Dorohoi, iar tu ai 20 de lei reducere prin codul Dorohoi20. Bun, și cam acesta a fost episodul nostru. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și cel de subscribe, că azi m-am nervat destul pe voi și ne auzim data viitoare. Pupici, pa!